pentru faptul că ne adună și ne umple de cărți și de litere și de cuvinte în fiecare an. De asemenea, mulțumesc grupului editorial RAO, mamei și părinților și așa mai departe, nu? Grupul editorial RAO, care, spuneam, promovează scriitori clasici și din când în când și scriitori contemporani, așa cum s-a întâmplat și cu mine. Și din nou vreau să amintesc faptul că ne bucurăm că suntem în această perioadă la Târgul de Carte, că vineri am sărbătorit Ziua Internațională a Fericirii. Dumnezeu zice că nu trebuie să fim fericiți, ci trebuie să iubim și să fim iubiți, așa se pare că ne îndrumăm. Sâmbătă am sărbătorit Ziua Internațională a Poeziei și dacă ne aducem aminte că lucrurile nu sunt numai continue și raționale, ci și emotive, poate afective, poetice. Așa că astăzi, duminică, să ne bucurăm că este martie, că e sărbătoare, că avem niște flori, că avem oameni care sunt alături de noi și aș vrea să răsfoiți, dacă nu să citiți în totalitate, una din cărțile mele. Cartea mea de debut se numește Tatuaj